toată lumea, bine v-am regăsit la un nou episod. Vlog, da. Suntem aici iar, din nou, cu prietenul nostru cel mai bun, TDXNMX. Și astăzi suntem iar cu acest minunat pennyboard. Vom merge să încercăm să facem un challenge. Nu să încercăm, să facem un challenge. Este tradiție. Ce tradiție? Oprește-te! De ce? Nu zic să plece asta. Ok. Hai, spune. Să dăm filmare în filmare. Bun. Da, să vede crana negru la mine. Ok, acum vom merge. Vom pune... Dar să punem pauză și repornim filmarea când ajungem la deal. Ok, fraților, repunem filmarea când ajungem acolo. Ok, pa! Ok, am revenit, fraților, am ajuns aici pe deal, după cum vedeți, nu chiar pe deal, suntem un pic mai sus de stradă ca să ne dăm la vale, dacă nu știu dacă vedeți vale. Și Darius va încerca să mă filmeze și eu merg cu bicicleta aia și o să-l filmez cum merge. Vom încerca să vedem cine poate să meargă. Facem un fel de challenge. Păi da, am zis în filmare eu. Să vedem cine poate să meargă cel mai mult. Eu cred că eu, că sunt un pic mai experimentat. Da, eu nu voi putea. Eu cred că voi putea cu acest minunat pennyboard. Am făcut și un review la pennyboard. Care îl găsiți la canalul Emi. Și review-ul la trotineta mea electrică o să-l găsiți în canalul meu De YouTube. O să fie cu și review-ul acestei Biciclete. Și o să fac și eu review la bicicleta mea. Nu contează. Lasă, nu filma. Ok, vom reveni când trec toate mașinile astea, revin. Ok, fraților, am revenit, dar nu prea s-a oprit turna de mașini. Au trecut turma, mă rog, adunătura de mașini care trece. Au trecut câte minute, Darius? 2 minute, nu știu exact. Ok, acum vom începe să ne dăm la vale. De aici până, nu știu. Haide, tu mergi lângă mine, mai încolo pe banda aia altă și ne vom da drumul la... Stai să mă așez un pic mai bine și am dat drumul la vale. Ok, ne-am dat, după cum vedeți. Deja ne-am prins, cred că 20 la oră. Nu știu dacă se vede. Mamă! Deci, nu... Deci e foarte... Nu știu cum să zic, deci ai foarte mult echilibru. Uitați-l și pe Darius. Filmează. Dacă nu mi-ați văzut fața, uitați, wow! Acum mergem așa frumos și începe să încetinească. Bun. Oh, și mamă. Ok, acum vom opri aici, nu? Ne oprim aici. Oh, hopa. Ok, a fost destul de regulă, nu? Eu nu mă dau în bală la asta. Nu te mai dai tu? Deci challenge pentru mine să fie terminat, doar că eu încerc să mă trag pe aici până acolo. Ok, și eu te voi filma, nu? Da. Ok, noi luăm acum bicicleta frumos. Bă, dar aici nu mai vede astea. Ok, acum suntem pe bicicletă. Și mergem, avem doar frânul pe față și eu nu prea pot cu... Așa, uite acum mai vine pică. Așa, acum Darius merge pe pennyboard, voi încerca să merg să-l ajung din urmă. Mamă, dar ce scârți. Pedalez. Ai, bă, că doar cu o mână, știi, nu? Voi încerca, nu știu, nu pot să-l pun așa. Încerca o dată într-o zi să pun. Oricum, să vin și eu cu bicicleta. Am o bicicletă un pic mai mare ca lui Darius. Doar să are mai mică. Are roți de... Nu știu exact ce roți are, de 24 așa. Și... Poți de mai la deal, da, Milene. Hai să dai până la stâlpul ăla. Stâlpul ăla. Nu ăsta de aici, ălaltul. Ok? Haide. Să nu fie chiar să zică lumea că ești un mare fricos. Ok, vom merge așa pe aici. Vom merge în față acum. Darius aleargă. Hai bă, că ne vedem acolo. Aleargă și tu. Ok, a revenit, mă rog, am ajuns aici și ne vom pune pe banda asta pentru ca Darius să aibă loc să meargă cu pennyboard-ul. Eu zic să te pui mâna dreaptă, că și mai ușor.
Eu stângaci. Ok. Ok, să pun în mâna asta altă, că mă ia după Darius. Uitați-l pe Darius cum merge. Funny. Cum eu merg cu bici scoarța. Merg cu o mână, pentru că mâna da. Uitați cum merge Darius. N-am mai mers, cât timp am mai mers pe bicicletă, bă? Am mai mers vreo 2 luni, cu carantina asta. Mamă, ce era să mă am bani. Te bagi în mine. Nu mă bag în tine. Noi mergem, uitați, pădurea noastră. Până unde mergem? Până față la tine? Ok. Ok, frate, am revenit. Nu pun în fața lui Darius ca să... Auzi, revenim imediat. Ok, frate, am revenit. Sunt niște oameni și nu vor să fie filmați, adică nu-i filmam. Nu vor să apară, nu știu exact cum să vă explic eu vouă. Hai să ne băgăm și noi puțin pe aici. Bă. Da, văd că e destul. Sper să vă placă vlogurile astea care le fac eu și cu Darius. Darius dă zoom pe mine, hai să dau și eu zoom pe el. Nu prea să dau zoom pe el. Yeah, boy. Hai să mergem până la el, să vedem care e treaba. Ce nu-i convine. Mai facem o tură? Ok, mi-am prins destul de mare viteză. Îmi pune un pic de frână. Oh. Da. Ce? Acum mergem până la viitor. Bă, dar crezi că eu pot să merg? Nu pot să merg. Da, și bine că eu te-am înțeles. Da, vreau să văd cum merge. Ok, fraților, v-am revenit, vreau să stabilesc ceva cu Darius. Ok, fraților, am revenit. Eu nu prea pot, că este o vale mult mai mare care vrea Darius să meargă. Dar am stabilit ca eu să merg singur și să merg până acolo unde, până la niște, în față la un prieten de-al nostru, care e un pic mai la vale, acolo, nu știu dacă vedeți. Oh. Trage-mă și pe mine puțin, te rog frumos, dacă poți. Dacă mă țin de aici de gât. Hai că de gât e. Ok, acum. Fraților! Ne-am dus. Hai, voi încerca să-mi prind viteză și să... Hai, dar să încearcă să mă ajungi din urmă. Mă dură și pe mine picioarele, n-ai ce zici? Casă de vânzare. Am plecat. Bă, pe bune? Fix partea trebuia să te pui tu. Nu pot nici cu o mână, nici cu alta. Hai să Așa. pot să fac 100 de treburi. Uite așa, acum da. Dar ne-a ajutat foarte mult. Foarte mult. Are dreptate chiar. Am zis că ai dreptate. Nu mai contează. Nu este chiar așa interesant acolo. Da, dar o să văd. Hai să facem chestia în alt videoclip. Total? Ha? Total? Da. Ok. Vom face 3. Acum am făcut 2 videoclipuri, dar vom face 3, că Darius vrea să meargă acolo, că n-am fost niciodată, eu am fost odată. Dar nu vreau să spun cum e, că vreau să fie o surpriză. Ar fi o surpriză dacă... De ce mi-ai făcut cu ochiul? Ți-am făcut cu ochiul, fiindcă îmi place să fac ochi. Am uitat să râd. Ok, tu te dai la vale până la Teo? Da. După cum v-am spus, pe mine. el vrea să duc până la vale. Cu cea mai mare viteză. Să mă filmezi și pe mine dacă vrei. Hai că pot dacă e. Să vezi cu ce viteză. Hai să vedem, eu încep să mă dau după ce trece încă o mașină. Uitați-mă că am pus degetul. Nu prea am vrut. Ok, fraților, o să încerc să adun bani cu Darius și să ne cumpărăm
și să ne cumpărăm un pennyboard, mă rog, Darius și-a prins viteză, după cum vedeți. Să ne cumpărăm și noi un GoPro pentru calitate video mai bună. Pentru că, da, pe telefon nu te descurci, uite, m-am dat la vale, nu prea te descurci cum te descurci cu GoPro-ul. Ok, m-am dat la vale, fraților. Mi-am prins destul de multă viteză. Dar sperăm că, nu știu dacă îl vedeți pe Darius, încerc să dau zoom. Se vede? Nu se vede. El îmi dă zoom mie. Uitați-l, eu îl văd pe cameră. Dacă vă uitați atent, îl vedeți. Ok, cred că o să ajungem până la el fără să mai dau din picioare eu. Cred că Darius să încheie videoclipul. Wow. Ok, mă voi da pe banda asta. Trece vreo mașină. Trece o mașină, voi pune puțin pauză. Sau, opa. Ok, n-am mai pus pauză. Ok, fraților, cam atât a fost și cu videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, de subscribe și de clopoțel ca să primiți toate notificările pentru videoclipurile le postez. Și nu uitați de DDX Remix, căutați pe YouTube. Sau o să-i pun eu linkul în descriere. Sau să pun eu, nu tu, linkul în descriere. Și da, cam atât a fost. Sper că v-a plăcut. Da, nu uitați de ce v-am spus. Pennyboard-ul. Primiți review, aveți review. Acolo frumos. Astăzi vom face și încă un episod cu... Cum mergem în grota secretă? Da, exact. Hai cu secretă, dacă... Cam atât a fost. Ne vedem, pa, pa! Eu am fost Zix, pa!